Acest vlog vă este prezentat de Smile Hair Clinic. Smile te transformă într-un bărbat adevărat. Ce-ai pățit? Ce-i? Ce-i, puiu? Am picat acoperită în mână. Pun ulei. Pun ulei. Foarte rău drumul. E asfalt și dintr-o dată gropi. Așa un strat asfaltic, efectiv o groapă cu jumătate de drum și sub se vede nisip. Și pici adânc. Și în spate se aude foarte rău. Partea de rulată. Nici nu îndrăznesc să mă gândesc. Bonjour monsieur, ça va? Salam alaikum. Alaikum salam. Bonjour. Bonjour monsieur, ça va? Ça va? Ça va? Tout va bien? Nous sommes de Roumanie. Nous partirons à Nouakchott. À Nouakchott. Oui? Bon voyage. Merci, merci beaucoup Il y a monsieur. des papiers. Il y a des fichiers. C'est bon, les climats ici. Oui, le climat c'est bon, les personnes sont très sympathiques, très amables. Date d'entrée, j'ai oublié à écrire. Mais ici c'est bon parce que c'est la mer. La Sahara, nous arrivons d'Algérie. C'était très chaud. 45-46 grades à la jour. Oui. Alexander trebuie că are ceva de italian în ea. Se apucă să facă paste în mijlocul deșertului. Ce-ai pățit? Ce-i? Ce-i, puiu? Am picat acoperită în mână. Pun ulei. Pun ulei. Turnat apă de Eu, dar nu mă umbla la foc, am pus-o acolo așa, condiții nou de făcut așa cu vânt, cu toate, nu? Da, e vina mea că n-am pus mai cu grijă bătălia asta și n-a stat pe teren stabil. Hai să reconstituim puțin filmul evenimentelor. Deci, eu umflam roțile și am auzit un urlet și m-am întors și am văzut un bărbat străin pe tine urlând și o mașină cu avarele în spatele nostru, că eram surzit de compresor. Deci, tu supravegheai oala care fierbea. La un moment dat a bătut vântul foarte tare și am vrut ca să oprit, mi s-a părut că zboară. Și a oprit domnul ăsta. Eu sunt în rochia asta că mi-e cald și n-am pantaloni și mi s-a ridicat până în gât. Și m-a văzut de la buric, cred că și mai sus de buric. De-aia era roșu când l-am văzut eu. Și nu știam cum să las asta jos și evident că în agitația mea mi-am turnat apă fiartă pe mână.
pe mâna asta. Săracul om, Și el a ăla oprit. era în spatele meu și l-am văzut că, o văzut că m-am opărit și a vrut să vină la mine, dar m-a văzut dezbrăcată și nu a putut să vină la mine, deci a fost ca în filmele cu proști. Deci, Și vedeți, aici nu e nimic. El s-a oprit de amabil, văzut o mașină străină cu pe avarie la marginea drumului. Bă, unul lucrând la roți, eu, femeia moșmonin în spate, ea. S-au gândit să ne ajute, foarte amabil, era roșu. Aveți nevoie de ceva, vedeți că e drumul rău, până la prima localitate, mergeți încet, vin camioane, nu știu ce. Foarte amabil și noi am urlat. Și eu urlam ca descreierata, Adi, și el nu auzea pentru că mergea Bărăia compresorul prostia. ăla. Și acum încep să, așa parcă se umflă un pic și începe să mă ardă. Da, e mai bine, deja încep să le simt, deci nu mi-am simțit mâna. Tu dai seama ce panică a fost pe mine că nu mi-am simțit de aici așa în jos. Să fac la cineva cadou, dar nu știu exact încă la cine, dar... Uite, migrează. Migrează, zic, nisip migrator. O să râdeți. S-a aprins becul la motorină. De ce? Pentru că nu mai avem bani. E foarte scumpă Mauritania. 200 de euro, 200 de euro schimbați. Până schimbi, până găsești. Incredibil. Bine, avem rezerve. Bagi motorina, 80 de litri, pac, 100 și ceva de euro. E 1,3 euro litru. Deci, da, am vrut să-mi duc 40 de litri să am tot timpul cu mine, o să las numai 20 și iau canistra goală. Nu mai am bani să bag și ăștia nu merge cu cardul, nu merge cu nimic aici. Trebuie să caut un loc, să schimb și tot așa. Dar, măcar avem canise deștepte, care se varsă singure, gen. Aici facem o gaură cu briceagul, să intre aerul. Da, să merge mai bine, nu? Nu, că n-are supapă pe unde să intre. La un moment dat nu va mai curge până nu vine aer, știi, dinăuntru, pe furtunul ăla, știi? Curge motorină și nu lasă aerul să intre. Da. E a treia seară. Da. A treia seară cu... E frumos, ce faci? Ce fac? Cum e afară, vezi? Și noi unde suntem? În capitală. Eu încerc să înțeleg care sunt regulile de circulație. Aici îți bagă faza lungă în ochi, dacă o aprinzi și tu blifiește, te depășesc pe... Dacă aici se întâmplă chestii ciudate. Am ajuns... Stai să-ți pregătesc, Luca, pe când iau o apă și biscuite din partea noastră. Am fost la o cazare mega mișto, pe un acoperiș, dormim în corturi. Intră! Pentru doar, uite, avem și priză, pentru doar 15 euro am primit cazarea asta, un cort pe un acoperiș. Aici cerul, se observă.
La baie, nici la baie nu s-a acoperit. Nici la baie? Cu mașină nu puteam dormi aici, în capitală. Hai să vă arăt baia. Aici am un șezlong. Mai niște căsuțe. Și baia. E tot fără acoperiș. Pam, pam. Foarte tare dacă plouă când stai pe toaletă, te speri și pe cap. Mișto cortul nostru. Știi de fain. Da. Bună! Neața. Neața. Am uitat să aduc bateriile să le încarc în mașină. Ne luăm o zi de pauză Hello. să vizităm capitala Mauritaniei. Așa. Ce îmi place că pe jos, în loc de pietre, sunt câteva scoici. Da, este o insulă în Senegal, complet din scoici, o să mergem la ea, în direcția aia. Și nu vreau să mă bag cu monstrul ăsta cu miorița asta monstruoasă în oraș, astfel că e un trafic foarte mare, astfel că o să luăm un taxi, sunt foarte ieftine, 5 euro ca să mergi 10 km, am înțeles. Să vedem și e și mai palpitant așa, mai interacționăm cu localnici, mai... Hai, prime. Marché capital. Je traverse, vous me prendre. Non, ok. Mi-au luat-o pe Alexandra împreună cu două femei, era ricksha plină și nu știu, au plecat cu ea, a zis că le lasă pe femei la giratoriu, se întoarce și mai ia pe mine. Nu știu dacă a fost o chestie deșteaptă. Nu, clar nu a fost o chestie deșteaptă. Uite-o că vine, cred că ei sunt. Uai, ce-a fost în capul meu? Da, ei sunt. Hello! Mersi! Da, n-am gândit, Asta să nu mai faci în viața ta. Da, știu. A fost nasol? Nu a fost nasol, dar putea să fie. Da, mai nu știu de ce... Păi, el ți-a zis ca să stai acolo lângă el. Nu mă zici să traversez. Nu, trebuie să stai lângă el. N-am sesizat. Păi, dacă ții copiii să fii, nu așa. Deci noi dăm un preț bun, dar domnul mai face un ciubuc, am mai luat o pasageră aici lângă noi, nu știu că se vede. Așa e, un bani de buzunar. Da. Nici n-am coborât în rișă și ăștia... Da, deja foarte mulți cerșetori pe aici, dar era de așteptat, n-am, trist, nu, și nu prea vor să plece, dar, da. Hai că Alexandra deja știe să traverseze pe aici. E la mica înțelegere ce se întâmplă. Ai de viața mea. Ne place. Familiarizată cu țările. Ne place aici pe la STMN. Un fruct, ceva? Tu să te uiți după saloane. Bonjour, bonjour. Merci.
Uite aici un fel de mall, vezi? Poate găsești ceva haine. Acolo ne-au zis să meargă cu niște robe. Uite aici. Ce? Scrie MoneyGram, dar unde nu știu. Suntem în piața mare din Nouakchott, de fapt mall-ul lor în jumătate în aer liber, jumătate în niște hale. Aici găsești de toate, de la o stricată la Adidas contrafăcuți și vrem să primim niște bani pe care ne-au trimis prietenii prin MoneyGram și să căutăm un coafor pentru că Alexandra vrea să-și facă și anume codițe. Sunt curios ce găsim. Regarde, ça. Transfer d'argent Oui. là-bas. Ça là. Merci beaucoup, monsieur. Shukran. Dacă îți spun că aici e piața propriu-zisă, versus un taxi Da. și mergem la restaurant. Da, la care? Ok, știu eu, nu? Madame Vera. Am venit, deci noi întotdeauna ne uităm pe TripAdvisor, pentru că dacă are sute de review-uri nu poate fi rău. Noi avem probleme cu mâncatul în țări din astea mai, unde putem avea probleme stomacale și mai ales seafood, fructe de mare și pește. Dar acum, fiind aici într-un port mare și având multe review-uri bune în restaurantul Tafarit, hai să vedem să riscăm un pește. Este banca, nu? Asta. Table pour deux personnes. Ok? C'est bon. Ce? Nu se nimic. Asiet minimis, fatuș, humus, chibe și fafate, sambusec, asta cu humus, cu de asta. Platou mic de meze de anteu pentru două persoane. 500, asta de 13 euro sau cât, dar nu contează. Asta pare fain, asta sigur îți place. Fatuș, caftasuri, galet, bric au formaj, uite de brânză. Astea sunt orientale, știi? Scrie file de dorade. Da, unde este? Aici. La mer. La mer, aia trebuie, pești du jour, ok. Pizza. Da. Deci Google Translate nu te ajută aici, este ceva dialect dubios de franceză. Talpă, filet de talpă. Cum vine filet de talpă? Uite, cu cremă de ceapă, filet de capitan, filet de dorade cu amanți. Bonjour, ça va? Contrar legendelor, găsiți apă minerală carbogazoasă în Africa. Noi în Maroc foarte greu am găsit când am fost și în Tunisia, dar e de șpar. La șpar. Scuroasă ce e aici? Ceva salată. Voi vă dați seama că noi de 2 săptămâni numai biscuiți, zacuscă, brânză topită și din asta. Eu n-am mai mâncat o mâncare ca lumea și în Algeria, la hotel. Mâncam rondele de orez, niște Nutella, n-am fost la niciun restaurant. Am cerut fără carne, dar n-au fără carne. Aceste plăcințele. Ale are cu spanac. Spanac. Tot e foarte acru. Asta cu spanac e mega acru. Humusul e extrem de acru. Dar nu era.
Asta cu ceva carne și lămâie, ceapă. Foarte interesant, n-am mâncat în viața mea și ceapă. Chestia asta e o chiftea, efectiv o chiftea. Asta e ceva trăistuță cu pliculețe, cu ceva carne, morcov, foarte bun. Mie îmi place și salata asta e cool. Care nu l-ai gustat? Asta? Asta numai cu ceva brânză, vezi? Platou pentru 2 și mănâncă 1. Și după aia mai vine și peștele și pizza. Băgăm așa, humus cu de toate, salată. Bine, prețul de Europa, platoul ăsta, ca de Europa. 500 de din ăștia, 380 10 euro, 12 euro, 13. Convine că eu comand și ție îți vine. Păi dacă tu încă mănânci, grăbește-te ca să poți să mănânci asta, că se răcește. Arată foarte fain. Comanzi pizza în Africa, este doar greșeala ta. Uite. Nu ce să mă fac cu fata asta. Eu m-am mâncat 3 porții. Da. Hai că nu te mai văzut niciodată să mănânci chiar cu atâta poftă. De ce te oprești când pun camera pe tine? Am schimbat rolurile. Eu sunt Alexandra și acolo e Adrian. Eu mănânc, ea filmează. O luăm la pachet. O luăm la pachet. O luăm la pachet. Portul tradițional al bărbaților de aici sunt aceste, cum să le spunem, articole vestimentare de un albastru deschis cu care te poți acoperi chiar și pe cap. Ele se numesc în jargon bubu. Bubu și mauritanienii sunt foarte mândri de aceste veșminte tradiționale. Sunt foarte practice în timpul zilei, chiar dacă este foarte cald și ele par foarte groase, datorită faptului că au aceste multe straturi, se păstrează, se formează ca un fel de strat protector de aer, care nu lasă să se piardă răcoarea corpului. Deci acum a venit un vânzător ambulant și își cumpără și o rochie aici până să-i facă codițe. Da, m-am săturat să se uite ăștia așa după mine. Să seamăn mai degrabă cu ei. Mai au asta? Da. Mai au asta? Aștept. Ce ți se întâmplă din nou? Din nou mă fac. Ai avut capul prea ușor? Tocmai am constatat două lucruri interesante și anume politicienii aici se ceartă la fel de mult ca și cei de la noi la televizor, trebuie moderatorul să bage pauze publicitară și faptul că aici sunt într-adevăr experte, doamna asta face singură freză și în mai puțin de cât, 2 ore, 3 ore? Păi nu știu, că a făcut pauze de mâncat, au mers până acasă, dar cred că o să fie sub 3 ore. Ale a rămas la coafor și eu am plecat pentru că a văzut pe o tanti de aici o rochie foarte drăguță și am întrebat de unde a cumpărat-o și i-a arătat cu mâna că pe stradă în jos. Și mă duc să-i cumpăr Alexandre o rochie. E o piață extrem de dubioasă, e un cartier de la periferia Nouakchotului. Mai ce-mi place, înnebunesc în țări de asta, ce-mi place, ce se întâmplă aici, foarte ok, foarte tare. Da, are o tehnică foarte interesantă, că separă cumva așa firele, să nu mă tragă, știi, și încearcă, iar mă trage de șuviță, să văd dacă după aia o să mă doare. Și mă întreabă, mă doare? Zic, nu. Gata! Cum stă? Acum cu freză nouă, ieșim pe promenadă, da? Nu putem să mergem acasă să ne culcăm. Chiar dacă e târziu, trebuie să ne plimbăm un pic, să ne arătăm noua freză, nu? Regula de bază, nu vă plimbați noaptea, nu vă plimbați noaptea. Da, la. Mai ales că e o suburbie foarte tare. Da? Nu știu. Sunt prietenoși. Da.
Tocmai am urcat într-o mașină în care Adi a decis că e taxi. De ce ai decis chestia asta? Toate Mercedes-urile negre aici sunt taxi, dar toate Mercedes-urile negre aici sunt taxi, dar nu scrie pe nici care, știi? Da, așa ne-am gândit noi. Vedem acum dacă ajungem unde trebuie. Și am mai trecut o noapte. Am rămas tot aici, că e ieftin și e bine. Alexandra era micul dejun, îmbrăcată cu noua rochie. Deja am meditat ceva pentru voi și ne-am întâlnit cu un tip foarte tare din Norvegia, coboară acum, care este cu bicicleta vara, a plecat în ianuarie de la Capul Nord și merge până în Africa de Sud. Da, și el, iarna în Norvegia, vara în Sahara, că așa e fain, știi? Hi. You have a lot of interesting gear here, so in order to go with a bicycle through the Sahara at 55 degrees Celsius, you have to be from Norway, I think. Panouri solare, baterie externă, foarte practic. I like it. 20 de W generează aceste panouri solare, 20 watts. This is my computer. Avem computer. Simple surface. I really like these two. So these two are thermogenerators. It means if you have heat Dacă ai and cold, căldură it și makes frig. electricity. Generatoare electrice pe bază de căldură sau de frig. Conceptul principal este să bagi chestia And acolo because of the fans, și din cauza it would do the ventilatorului cold and the heat. And you could literally just plug your phone in. și poți să-ți bagi pe bază diferenței de temperatură se generează curent. You could cook food also. Și poți să și in gătești this cu case, chestia aia. Pac. Și pe partea caldă poți să gătești. all I use is like sticks, like just wood. Nu folosește doar lemn. So you have to burn something in order to work. Yeah, like Trebuie să wood. arzi ceva, de exemplu lemn. Și atunci se face cald, afară mai rece și pe bază diferenței de temperatură se face și curent. Deci unul dintre puținele obiective cu adevărat interesante din Nouakchott este portul de pește, de unde pleacă bărcile, vapoarele de pescuit, dar GPS-ul ne-a dus efectiv pe o plajă pustie, unde lumea fuge, noaptea. Am ajuns în 3 săptămâni de la Mediterană la Atlantic. Puteam ajunge în 2. Acum înțelegeți de ce am făcut expediția asta în Africa și nu în Siberia. Pentru că mai ușor să iei în bagaj o pereche de chiloți de baie decât o pereche de patine. E foarte caldă apa, incredibil de caldă, practic nu te răcorești deloc. Ăștia joacă fotbal aici, cum se Mauritania la fotbal, ne intră România în clasament. Clasamentul mondial, hai să vedem.
Atât, am fost pe plajă, a venit un polițist, s-a uitat la mașina noastră, ne-am făcut că plouă, a plecat. O vrut să vadă, să-și împleteze și el niște păr la Smile Hair Clinic. Is he coming this way? Yeah. It's 13 years between me and her. She's like 13. We sometimes don't have a lot of common with 13-year-olds. Yeah, no. Yeah, of course. We have more contact with them. Sorry? 16-year-old. Să aspir un pic filtrul de nisip. Dar ce s-a întâmplat cu el? Super. Vedem cum mai arată filtrul de aer după ce am terminat complet cu Sahara. Da, asta e mudat deja. Dar cum vezi pe el când murdai? Îți arăt imediat. Îți arăt imediat. Cred că e plin de praf și tot trebuie să fie plin de praf pe exterior, nu și pe interior, știi? Să știi că e foarte bun filtrul Ciclon. Când eram în Mongolia, scutura Silver pe ele de... Nu, e cam destul de ok. S-a stricat în schimb, a despărat parbrizul. Ăla nu țâșnește, nu știu, ori s-au stricat diuzele, ori nu știu ce s-a întâmplat. Ce faci? Pregătesc că sunt foarte mulți țânțari și nu mi-a venit uleiul pe care l-am comandat, așa că trebuie să mi-l pregătesc eu. Și am ulei de cocos și îmi pun asta ceva special de la... Doterra nu sponsorizează această expediție. Nu sponsorizează. Poate că prietena mea, Alice, ar trebui să sponsorizeze puțin. Dacă vreți ceva produse să-mi spuneți, apelați cu încredere la ea. Și chestia asta se deschide, o să intre tot fel de animale. Ce animale? Insecte și așa, știi, și apă. Am înțeles că în Senegal deja plouă. Dar până acolo ajunge apa. Cred că plouă. Nu cred că reușești. E prea slab pistolul ăsta. Da. Am decuplat bateriile, pentru că așa e cu sudatul. Și atunci domnul varianta lui Bogdan din Nouakchott sudează chestia asta foarte tare. Și la fel și bulbarul. Miorița va fi ca nouă. Cu transplant, cu ce o fi, dar ca nouă. În sfârșit am plecat din Nouakchott spre Dakar, din păcate 8 ore 40, 500, cât zice? 42 de kilometri, cam 200 până la vamă și marea problemă e că sunt doar două vămi, Rosso și Diama. Și Rosso este una dintre cele mai corupte și temute vămi din Africa, pentru că sunt mulți oameni care trag de tine să te ajute, nu știi ce taxe sunt legale, care sunt numai să te excrocheze. Toți expediționarii îți recomandă să eviți vama mare de la Rosso. De aceea vom încerca să mergem la Diama. Dar la Diama ai o bucată de drum neasfaltat, iar printr-un parc natural pe malul mării, drum de nisip. Și am auzit că au fost ploi zilele trecute și ar fi inundat drumul.
Știți ce e interesant la Mauritania? Că, deși au foarte puține drumuri, nu e trafic. Poți merge și bunicele. Poți merge 100 la oră fără probleme. Și îmi place că în oraș, deși e trafic tipic african și n-au stopuri, n-au semnalizatoare, se opresc în mijlocul drumului, nu merg tare. Și dacă se bagă, vede că te bagi, te lasă, îs ok. Te depășesc pe trotuar și așa mai departe, dar nu e ca în Kenya sau ca în Egipt. Deci, efectiv, și toți merg încet, parcă au vreme, 30 la oră. Dacă vrei, te poți trecura printre ei. Chiar e un trafic foarte ok. Dacă veniți cu mașina, și Maroc are drumuri bune, până în Senegal nu veți avea nicio problemă. Teoretic, Mauritania este în totalitate în Sahara, dar pe coastă și înspre sud, unde deja intrăm în Sahel, clima este diferită. Dacă în deșert aveam 46-47 de grade ziua și 35 noaptea, ei bine, începând din capitală, avem temperaturi mult mai scăzute, undeva pe la 40, chiar sub 40 de grade ziua și chiar și sub 30 noaptea. În schimb, este foarte umed, deci căldura este tot deranjantă. Chestia că Adi a mers la magazin și eu am rămas înconjurată de copii. Na, ce să mai zic? Și îmi bat în geam și mega iurea. Pe aștept să vină Adi. Culme că merg și la celălalt geam. În Africa subsahariană, 41% din populație trăiește cu mai puțin de $2 pe zi. Tot aici trăiesc și peste 50% dintre cei mai săraci copii din lume. Bonjour monsieur, ça va? Tout va bien. Et vous? Tu pars où? Sénégal. Sénégal. Mhm. Tu viens où? De Mauritania. De Nouakchott, je m'excuse. Oui. Quelle nationalité? Roumain. Romain. Roumanie, oui. Bonjour monsieur, ça va? Ok, bon voyage. Merci, au revoir. Merci beaucoup. Au revoir. C'est fiche. J'ai un autre copie avec vous. Un autre copie? Oui, j'ai. Ah, ok. J'ai un peu. Thank you. Merci. Bonjour monsieur, ça va? Bonjour. Tout bien. Nous allons à Sénégal. Après? Après Sénégal, à l'Afrique du Sud. Oui, bonjour monsieur, ça va? Comment vous allez? Nous allons à Sénégal. Sénégal, vous prenez quelle route? Djama ou bien Bac? Djama. Djama. Le chemin est bon? Hein? Le chemin, la route est bon de Djama? Il y avait la pluie qui était. La pluie, bah, pas de problème avec le 4x4. Non, non. Ok, c'est bon. Constate. Ok, c'est bon. On peut faire toujours attention Ok. à cause du glissage. De glissage, ok. Je Très compris. facile. Merci. Bon voyage. Au revoir. Deci au zis că drumul e bun, că am întrebat că știam că au fost ploi și au zis că au fost ploi, se poate merge, zic cu 4x4, da, cu 4x4 se poate merge, trebuie să aveți mare grijă din cauza glisajului, adică să nu alunecați. Și zic că am grijă. Pare ciudat să treci de la Sahara super seacă la ploaie, dar în Senegal e sezon ploios deja. Și noi suntem acum cam la granița dintre Sahara și Sahel. Și ia uitați în spate, e senin și în față nori din ăștia serioși de ploaie. Nu mai vine, ne spală un pic mașina. Nu știu, de când am venit în Africa, toate dozele au gust de șervețele umede, nu știu de ce.
Acolo e deja Senegalul, dar drumul ne duce prin acest parc natural, paralel cu vama, până într-un loc unde este un pod peste acest râu care e granița dintre cele două țări. Sunt vreo 50 de kilometri până acolo și o să dezumflu un pic roțile să nu ne chinuim iară. Ce vă ziceam de sezonul ploios? Dintr-o dată, pac, și începe ploaia. N-ați fost dor? Nu. Hâța. Bine că am sudat ce era de sudat. Ca să mai putem suda o dată. Zicea că e drum neasfaltat, nu că e catastrofă de asta de drum forestier. Păi, când ne întreabă de 4x4, dacă e bun, trebuie să ne așteptăm. Dar cum se poate? Deci au două puncte de trecere a frontierei, țările astea două, doar două. Spre unul dintre ele mergem noi. Cum poate să fie ăsta drumul spre vamă, spre un punct important de vamă? Deci eu nu concep chestia asta. Traversăm Parcul Național Diaoling, o adevărată delta în timpul sezonului ploios și din păcate nu avem prea mult timp să o vizităm, dar avem norocul să vedem câțiva facocieri. Parcul este recunoscut pentru cele peste 220 de specii de păsări, printre care berze negre, pelicani și flamingo. Dintre mamifere bine reprezentați sunt facocierii, hienele pătate, lupii, pisicile africane și unele specii de maimuțe. Din păcate, odată cu ridicarea barajului de mai sus de pe râu, crocodilii și hipopotamii au dispărut cu desăvârșire. Leii erau și ei prezenți aici, ultimul dintre ei fiind din păcate vânat în anul 1970. În mod normal, taxa pentru a trece prin acest parc natural, chiar dacă tu n-ai treabă, doar îl tranzitezi spre vamă, este de 10 euro, 5 euro de persoană. Dar în cazul nostru se pare că am scăpat. În schimb, unul dintre filtrele de poliție pe care nu l-am filmat, acolo ni s-au cerut direct ceva medicamente, zice paracetamol, amoxicilină, de durere. Na, bine, zic, îți dau antibiotic fără rețetă. Zic ibuprofen. Și m-am aprovizionat cu ibuprofen în Nouakchott, că am avut mult ibuprofen la mine și mi l-au luat toți soldații de pe drum. Și n-am fost inspirat să tai de acasă câte 2-3 bucățele. Trebuie să-i dau 10 bucăți, nu mă apucam să scot acum, să scot din blister 1, 2, 3 tablete, trajeuri. Ultima vacă din Mauritania. În sfârșit, vama. La revedere, Mauritania. Bun găsit, Senegal. Deci măcar nu a fost așa rău în Mauritania, m-a plăcut foarte mult. Surpriză plăcută, ne așteptam să fie mult mai rău. N-am mai Mulți ne-au zis. Foarte tare. Mai ieftin tot. Am spus că stăm în capitală o noapte și am stat 3 până la urmă.